Salut! Bine ați venit la Military Test. Astăzi vă prezint o macetă simplă. Vine cu o teacă din nylon cu prindere la curea. Lama este vopsită, mătuită din oțel inoxidabil. Mânerul este dintr-un plastic cauciucat, are striații pentru o priză bună, nu alunecă din mână, are inel pentru șnur. Este foarte puțin flexibilă. Lungime totală 57 de centimetri. Lungime lamă 44 de centimetri. Lățime lamă 5,8 centimetri, partea cea mai lată. Grosime lamă 3 mm și o greutate de 524 de grame. Lama vine destul de bine ascuțită. Chiar foarte bine ascuțită pentru o macetă. Se ține bine în mână. Lama este vopsită cu negru, o vopsea mată. Lama este prezentă pe toată suprafața mânerului. Deci este o lamă full tank.